Bună ziua și bine ați venit la Pomicul Analbant. Astăzi vorbim despre tăierea la măr. Vreau să fac pentru început o mică discuție despre felul în care trebuie să începem tăierea la măr. Deci în majoritatea prezentărilor care se fac, inclusiv ale mele, se arată părțile mecanice, adică exact așa. Asta nu ne trebuie, o tăiem de aici, asta nu trebuie, o tăiem de aici, asta nu trebuie, o eliminăm, asta o scurtăm, asta o păstrăm, asta o scurtăm la o treime, mai groasă, o treime o tăiem și așa mai departe. Astea sunt prezentări mecanice. Dar, ca să putem să reținem tehnica tăierii pentru pomii fructiferi, trebuie să avem niște elemente de bază, niște explicații logice care duc la partea mecanică a lucrurilor. Și facem în felul următor. Fiecare măr, fiecare pom are tipologia lui. Adică în funcție de vârstă, în funcție de soi, în funcție de teren, de poziția lui în livadă, poziția față de soare, câtă lumină poate să prindă, cât nu, câtă apă poate să primească sau cât mai puțină și așa mai departe. Deci prima dată, înainte de a ne apuca de tăiat, trebuie să-i facem o analiză a pomului. Să vedem ce vârstă are, care e raportul dintre partea vegetativă, adică ramurile anuale, și puterea de rod, adică ce masă de ramuri de rod avem, cu muguri deja plecați în diferențiere. V-am spus și cu altă ocazie, diferențierea mugurilor de rod pornește din perioada a doua a verii, iulie-august, continuă toată toamna, toată iarna și până în primăvară, când se definitivează organele genitale ale mugurilor de rod, ale florilor respectiv. Facem un raport să vedem ce predomină mai mult, ramurile anuale, numărul lor precum și înălțimea lor sau lungimea lor sau ramurile de rod. Al treilea element la care ne uităm, facem o privire de ansamblu asupra pomului să vedem în ce stare este el. O stare bună, depreciată, are ramuri de schelet sau semischelet atacate complet și care nu mai pot să-și revină în viitor. Și atunci trebuie să eliminăm complet. E într-o stare bună, totul e perfect și atunci rămânem să analizăm doar raportul și condițiile de sol și condițiile de mediu și soiul respectiv. Și haideți să vedem în cazul pomului nostru de față. Ăsta este un măr de vară. De unde ne dăm seama? Prin faptul că el diferențiat mult mai bine față de alte soiuri, adică mugurile de rod este mult mai avansat. Și ne apropiem aici să vedem despre ce este vorba. Vedeți, acestea sunt muguri de rod, uitați aici. Cât este de mare? Uitați-l pe ăsta de aici, cât este de mare. Și așa mai departe, uitați-l pe ăsta de aici, este de mare. Deci are 1 centimetru, foarte avansat. În timp ce la pomii târzii, de toamnă, florina și alte soiuri, mugurile încă nu este atât de bine format. El continuă în iarnă, așa cum am spus, și mai înainte. Deci am observat că este un măr de vară. Și acum haideți să vedem așa, care e raportul dintre partea vegetativă, adică câte ramuri anuale are și câte ramuri de rod avem. Și de la prima vedere se observă felul următor. Avem așa, o ramură anuală aici, una aici, una aici, una aici, una acolo, una acolo. Foarte puține și niciuna nu depășește 50 de centimetri. Deci observ la prima vedere că ramurile anuale vegetative care vor urma să facă frunze în primăvară, în vară, ca să hrănească merele pe care le vom avea pe această masă de muguri de rod, nu sunt suficiente. Deci avem ramuri puține. Doi la mână. Având ramuri puține vegetative pe toată zona asta, atunci nici umbră nu vom avea pentru a proteja merele de soare. Atunci când avem soare puternic, practic le arde pe suprafața respectivă pe care se proiectează soarele. Și atunci trebuie să ținem cont și de elementul ăsta. Ne mai uităm așa un pic să vedem ce se mai întâmplă. Și uitați ce observăm aici jos, dacă ne uităm cu camera mai aproape, vedeți aici jos, dintr-un cep care s-a lăsat întâmplător. S-a îngroșat dintr-un an în altul și a dat, uitați, aceste ramuri viguroase, drepte, foarte înalte. Deci de 1 metru și ceva. Dar doar de acolo a dat. Din partea de sus, vedeți, sunt ramuri anuale scurte. Ce concluzii tragem din situația asta? Atunci când pomul generează lăstari anuale lungi în partea cât mai de jos, asta înseamnă că în partea superioară a coroanei avem o stare de îmbătrânire a coroanei.
O îmbătrânire de ce? De la efort, de epuizare, nu ca și vârstă, deci de epuizare. Asta înseamnă că eu trebuie să iau măsuri să reduc numărul ramurilor de rod, ori să le reduc complet, ori să le scurtez apropiindu-le de schelet. Ce se întâmplă cu ramurile de rod? V-am spus așa, prima formă care are o ramură de rod este pintenul. Pintenul se dezvoltă în anul următor și dă în țepușă. Țepușa este forma mai lungă cu un mugure de rod în cap. În urma acestei evoluții formează fructele, unul sau mai multe. După ce am rupt acest fruct, în anul următor, de acolo pornește o altă ramură nouă țepușă, care formează un mugure de rod și un răstar vegetativ. Deci în felul acesta s-a format bursa. Bun, din această bursă, în continuare, avem aceeași evoluție, formăm alte burse. Mai multe burse înșiruite formează o vată de rod. Și atunci noi ce facem în situația asta? Ori eliminăm ramura de rod complet de la inel, ori scurtăm vatra de rod, lăsând o bursă sau două. Deci asta putem să facem. Și haideți să vedem, să analizăm în cazul nostru concret aici, da? Avem așa, o ramură de semischelet, vedeți aici, care a fost lăsată lungimea asta de 40 de centimetri, să spunem, da? Pe toată lungimea i-a dat alte ramuri care au fost la prima dată țepușe sau au fost nuielușe, cu mugure în cap, după care au dat țepușe pe ele. S-au format aceste ramuri de rod. Dar, vedem noi că de aici a plecat o continuitate și mai departe, tot așa, îndepărtându-se de schelet. Și avem așa, avem ramură de rod aici, cu prelungire, avem aici, avem aici, avem aici, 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 foarte, foarte multe. Și constatând că pomul are o stare de epuizare, deși nu de îmbătrânire, semn că ne arată ramurile acele care le vom arăta mai înainte, cu creștere puternică de jos, care tind să ia locul coroanei. Bun, și atunci ce facem? Venim și eliminăm o parte din această lungime de ramuri de semischelet complet în cazul nostru. Nu eliminăm doar o bursă, eliminăm mai multe burse de pe o ramură și lăsăm de aici. Vedeți? Și atunci am lăsat această nuielușă și avem aceste elemente de rod în continuare care au pornire în jos. Le scutăm și pe acestea pentru că deja sunt în coborâre. O scutăm de aici, de sub un sub această țepușă de dimensiuni foarte mici. Deci asta este o țepușă, a fost prima dată un pinten, vedeți, a evoluat, solzii se cunosc aici și s-a format o țepușă de mici dimensiuni. De aici va forma floare și o ramură anuală. Mergem mai jos aici și vedeți, am tăiat de aici anul trecut, a format țepușe peste tot, aici a avut măr, aici a avut măr. Acum a plecat din această poziție de sub mărul respectiv, vedeți, de aici, a plecat încă o țepușă care face măr aici. Deci s-a format o bursă aici. Aici o bursă, aici o bursă, vedeți, a fost măr aici. Aici o bursă, bursă și așa mai departe. Scurtăm, în cazul nostru, eliminând un număr de burse și reținând doar 2-3 burse maxim. Așa facem peste tot. Dacă considerăm că putem să mai eliminăm, nu numai din burse, dar și din elementele mai mari de rod, adică dacă am lăsat o nuielușă prima dată și a generat alte ramuri în exterior mai mari, le eliminăm și pe acestea, dar la inel. Vedeți? Le eliminăm la inel ca să nu mai dea alte elemente. Acum, în partea superioară aici, unde avem de-a face cu ramuri anuale, vegetative, ne uităm dacă este spre exterior, dacă continuăm prelungimea ramurilor de schelet sau ne oprim aici. În cazul nostru, considerăm că pomul la talia lui la soi și ținând cont și de soi, considerăm că înălțimea lui este suficientă, o înălțime mai mare nu mai poate să ducă pomul pentru că am văzut deja că dă nepuizare și atunci eliminăm dintre cele două ramuri anuale, eliminăm una, pe cea mai de sus, din lemn vechi, da? Și asta care rămâne ca prelungire, o scurtăm, dar mai de jos. Adică vom obține de aici noi ramuri și eventual o să avem și muguri de rod în zona asta. Dar ce facem pe interior? Aici unde am văzut că a dat de jos aceste ramuri puternice, semn că pomul este epuizat, le scoatem de la inel, pentru că, vedeți dumneavoastră, pomul nu este un obiect fix, cum ar fi ceva metalic sau din lemn.
El vorbește, el arată ce se întâmplă. Noi nu trebuie să facem altceva decât să fim foarte atenți la ceea ce spune pomul. Ar trebui practic să empatizăm cu starea lui, ca să înțelegem ce vrea pomul. Am văzut, ne-a arătat de aici că el dă de jos, vrea să renunțe la partea de sus a coroanei, că este epuizată, că îmbătrânește lemnul, nu mai poate să ducă, vasele s-au lemnificat și nu mai poate să ducă. Și noi venim acum și facem corecții. Am văzut că ne-a arătat, eliminăm că nu avem nevoie de o pornire nouă de coroană, le scoatem. Acest lăstar, deși par buni, are aici un mugur promițător. Nu mă interesează că este interior și nu numai că este în interior, dar el va umbri partea de jos, adică exact acolo unde se instalează păduchile lănos. În schimb, avem aici lăstare de interior, observați aici, cu creșterea asta și ăsta de aici. La prima vedere spunem așa, scoatem tot ce e interior. Nu este așa. În cazul nostru acum, scurtăm acești lăstari, uitați așa, pentru că avem nevoie de umbră pentru merele astea. Nu sunt decât 2 lăstari anuale, atât. Nu e un număr foarte mare. Și avem nevoie de umbră pentru zona asta, merele astea care vor fi aici în zona asta. Neavând protecție de umbrire, se vor păta, pică și le aruncăm. Deci trebuie să ținem cont de toate elementele astea. Dacă avem ramuri uscate, vorbesc de tăierile din toamnă-iarnă. Vorbesc acum el în filmul ăsta. Deci despre tăierile din toamnă-iarnă. Suntem în perioada asta acum de noiembrie, când deja au picat peste 90% din frunze la soiul respectiv. Cam atâta vreau să spun despre această situație. Voi continua filmările și cu alte situații. De exemplu, pentru filmul următor, vedeți aici dumneavoastră avem un alt măr. Ăsta este soiul Fuji. Aici avem altă situație, vedeți? Pomul este mult mai viguros față de celălalt, mai înalt. Lemnul are o culoare mai deschisă, mai luminoasă. Înseamnă că el vegetează bine. N-a muncit foarte mult și într-adevăr știu eu că n-a muncit foarte mult. Dar el arată singur, arată după lăstari anuale, după numărul lor și lungimea lor. Deci dacă acolo aveam câțiva lăstari și căutam în așa fel încât să păstrăm și pentru umbrire, în situația asta avem foarte mult și pe interior și trebuie să și scoatem o parte din ei. Dar ce se întâmplă aici? Nu avem chiar foarte mulți lăstari. Avem, dar nu foarte mulți. Deci pomul ăsta acum este într-o stare de echilibru. Acolo aveam o stare de dezechilibru. Aveam mai multe ramuri de rod decât ramuri anuale. Aici avem o stare de echilibru. Și putem să lăsăm pomul așa, nu ne atingem de el. Și am vorbit noi în filmul Inducția antogenă de ce nu trebuie să umblăm întâmplător la ramurile de rod, la ramurile anuale, toate ramurile care țin de pom într-o anumită perioadă, adică toamna și iarna, decât în primăvara târziu. În cazul acestui pom, noi vom face tăieri în primăvară. Lăsăm ca el să definitiveze mugurii de rod, să-i diferențieze ca lumea până în primăvară. E posibil ca prin intervenția noastră, în momentul ăsta, toamna sau iarna, reducând o parte din lăstare vegetativ din interior, așa, să-i dăm mesaj că el nu mai are o masă vegetativă suficientă și atunci mugurile de rod, care deja acum a pornit spre formare, să revină la destinația de mugure vegetativ, ca rol vegetativ. Și atunci trebuie să întâmpinăm această situație, nu umblăm în coroană. Asta este un alt caz de tăiere, despre care am vrut să vă vorbesc. Haideți să vedem în continuare un alt măr. Lumea întreabă mereu cum facem dacă putem să intrăm la tăiat. Despre asta am făcut filmul respectiv. Aici avem măr Florina. Spre deosebire de ce am văzut mai înainte, este un măr foarte puternic. Ia uitați ce vegetație avem aici. Uitați ce vegetație, ce lungime, ce număr. Iar mugurii de rod abia se zăresc. Colo, abia se formează. Asta înseamnă că nu avem voie să intrăm la tăiat. Îl lăsăm așa până la sfârșitul lui martie, până înaintea înfloritului, ca să prindem cât mai mulți muguri, bine formați și hotărâți pe a da flori, pentru a da flori. Dacă intervenim acum, toți mugurii de rod care sunt în formare vor deveni muguri vegetativi. Mai mult de atâta, în primăvară, în prima fază, așa cum am vorbit de la inducția antogenă, în primăvară, dacă vom face tăieri în verde, în prima parte a verii, nu vom avea flori și muguri în anul următor. Deci o operațiune care determină situația mugurilor de rod pentru anul următor. Atât vreau să vă spun acum, vă mulțumesc pentru atenție. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă dacă n-ați făcut-o până acum și dați și un share pentru prietenii dumneavoastră. Mulțumesc, la revedere!